următoare. O alună, 2, 3. Veverițo, tu nu vrei? Ba, vreau 4, 5 și 6, că alunele-s gustoase. Îți dau 7, 8 și 9, dacă ai să ne spui și nouă când o să ajungă încoace iarna cu 10 cojoace. Veverița socoti. Parcă 9 zile ar fi, parcă 8 sau 7 mi pare. Spune vânt, tu nu știi oare? Vântul s-a zburlit. Ba da, 6, 5, așa ceva. Și ai să auzi prin fagi, prin tei, cât spui 4, cât spui 3, cât spui 2.